Pare vechi, dar este doar un borcan decorat cu efect de rugină. Primul lucru pe care îl fac la acest proiect este să torn praful ceramic în matriță ca să aibă timp să se usuce. Mișcăm matrița foarte bine ca să iasă bulele de aer și lăsăm deoparte la uscat. Aplic pastă de relief cu ajutorul unui cuțit pe tot borcanul pentru a crea o textură. Cu un burete aerat voi da peste pastă pentru a crea modelul acesta smuls. Partea din față o voi lăsa fără textură pentru a putea lipi modelul din matriță. Aplic pastă și pe capac pentru a crea aceeași textură. S-a întărit praful ceramic în matriță, le scot și le las la uscat. Șmirgheluiesc modelele foarte puțin ca să intre una între alta și să fie plată pe spate pentru lipire. După șmirgheluire voi lipi cu Superfix și lipesc de borcan. Vopsesc tot borcanul în culoarea maron închisă. Cu ajutorul unui burețel, aplic culoarea turcoaz peste textura borcanului. Folosesc și culoarea ocru, tot cu ajutorul unui burețel, pentru a-i reda modelul de rugină. Iar la final folosesc pastă cerată nuanța cuprului. Pentru protecție se poate aplica un strat de lac lucios pe bază de apă. Materialele folosite le găsiți în magazinul Galeria Creativ din Brașov sau pe site-ul galeriacreativ.com. Mulțumesc că ne urmărești!